Bună seara, dragi copilași! Bună seara, stimați părinți! Bună seara, stimați profesori! Bună seara, dragii mei absolvenți! Bună seara tuturor! Bine ați venit la balul bobocilor! Acești copii care astăzi v-au invitat la sărbătoare au fost crescuți cu drag și ocrotiți în clasele primare de către învățătoarele Galeț Victoria și Nicolae Anastasia. Apoi, i-au învățat să pășească sigur în clasele gimnaziale Băciu Iurie și Filipenco Tatiana. Astăzi, diriginta acestor bobocei de mai mare gradu este profesoara de chimie și geografie Filipenco Tatiana. Vă îndemn să păstrați liniștea și să îndreptați privirile spre ecran. Îmi asum curajul să-i invit în sală. Receptivă, gindă și glumeață, mereu zâmbitoare, bucuroasă de viață. Întâmpinați-o cu aplauze! Berzan Mihaela! Bădean Ana, fetiță onestă, cu inimă blândă, elegantă, deșteaptă, cu maniere deosebite. Este elevă capabilă, prietenosă și foarte amabilă. Pasul ei e încrezut și zâmbetul pe față este foarte modest. Vă rog să o admirați. E foarte plină de viață. Ca și Cristina de Carnică și la fel de darnică, nu știu dacă undeva mai există cineva, domnișoară înțeleaptă, dulce ca o pară coaptă, optimistă, energică, prietenoasă, odată cu ea intră soarele în clasă. Întâmpinați cu aplauze Constantino Cristina! Conțevici
orice cuvânt vrând pentru oricine găsește. E o fetiță atât de delicată și e deșteaptă, ca o minuță fermecată. Plăcere de la prezența ei, poftim să însavorați. Cucereava ea Valentina! La ecran, Viornie Mirina, cea mai harnică gospodină. Totul observă, totul ea știe, cum se rezolvă orice problemă, cum se servește o farfurie, și care cântec, și care haină în top. Și să știți, toți băieții visează să admire cum Irina dansează. Aplauze! Întâmpinat cu Viornie Mirina! Viornie Iurie! Băiat energic, responsabil, înțelegător, la toate disciplinele învață cu mult spor, crede în prietenie sinceră, adevărată. E om de umilie ce nu va lăsa pe nimeni în primejdie niciodată. E fotbalist, oricine o știe, pentru părinți e mare mândrie. Admirați! Aplauze! Viornie Iurie! Viornie Nina, fetiță fericită, chimie e disciplina ei îndrăgită, cântă, dansează, se veselește, iar când vine un pic de tristețe, ea foarte nu citește. E zdrobie, jucăușă, cincă și căpăpădia, vrea să fie pace în țară și să fie veseli toți copiii. Aplauze! Viornie Nina! Filipenco Natalia, domnișoară îndrăzneață, creativă și isteață, are privire fierbinte, pătrunzătoare, ochii ei sunt negri ca mura și în plină fară, pictează frumos, frumos dansează, e încrezută, e fată vitează, admirați-o, vă rog! Întâmpinați cu aplauze, Filipenco Natalia! Grimaliu Carina, amabilă, politicoasă, sinceră, mărinimoasă, meditativă, visătoare, fetiță firmă și înțelegătoare, sinceră și binevoitoare, credulă, naivă, fire romantică. Poftim, priviți! Chiar și frunza zâmbește, Alina Grimaliu pe drum pășește. Întâmpinăm cu aplauze Grimaliu Alina! Nicolae Vimon, întruchiparea inteligenței și a bărbăției rafinate, deștept, inteligent, corect în toate, știe să aprecieze arta. Desenele lui foarte des le vedeți, ele înfrumusețează ale școlii pereți. Hore și sârbe dansează cu foc. Îi dorim să fie viața cu noroc. Întâmpinați cu aplauze Nicolae Vimon! Shake it down.
dată. Haideți să aplaudăm cu toți odată. Aplauze! Nicolae Rodica! Petrenco Alexandru este modest, este tandru, băiat serios, delicat și isteț, cu siguranță zic că e cel mai modest de băieți. Citește cu mesaj, romantic, visător, este elev sârguicios. E un băiat încântător. Petrenco Alexandru! Postolani Vadim, băiat cuprins de șmecherii, deseori e pus pe glume, povestind istorioare căznii. În jurul său pe mulți adună, creând tuturor dispoziție bună. Să știți că oriunde și oricând îl puteți vedea fotbal jucând. Întâmpinăm cu aplauze Postolani Vadim! Zavtoniev Ion! Ion Zavtoniev, să știți, e băiatul cel mai blând, e educat și plin de demnitate, face față lucrurilor toate. Darnic e, timid și visător, foarte responsabil, punctual, cultivat estetic și moral. E puternic și falnic ca un stejar. Pentru noi o mândrie, pentru părinți de la Dumnezeu dar. Aplauze! Zavtoniev Ion! Luați loc. Cristina, ce cu tine? De ce ești supărată? Pentru că am o grămadă de probleme, doamna profesoară. Ce probleme ai tu, Cristina, la vârsta ta? Probleme de matematică. Și vă prefaceți, că dumneavoastră mi le-ați dat. Eu ți le-am dat. Am înțeles. Și dacă tot vorbim de probleme, ia să vedem
rezolvi problemele astea. Hai, ești la lecție. Alta. Alta, Cristina, alta, exact. Ia spune-mi tu mie, cât face 7 la puterea 2? O clipă, vă spun imediat. Hei, ce faci acolo? Păi, intru pe net. Ce? De ce intri pe net? Ca să caut pe Google răspunsul. Cristina, te rog frumos, lasă telefonul, lasă Google și calculează cu mintea ta. Nu am încredere în ea, doamna profesoară. Ultima oară când am avut încredere mi-a pus un 4. Cristina, te rog, tu ești o fată deșteaptă. De ce urăști tu școala atât de tare? Pentru că școala ne omoară, doamna profesoară. Ce? Ce face școala? Vă omoară? Da? Păi de ce spui asta? Păi să vă explic. Noi la școală avem nevoie de manuale și căite. Manualele și căite sunt făcute din hârtie. Hârtie este făcută din lemn. Lemnul provine de la copaci. Copacii ne dau oxigen. Noi tăiem copacii ca să facem hârtie și rămânem fără oxigen. Deci, murim. În concluzie, școala ne omoară. Of, Cristina, dacă ți-ar merge mintea asta așa și la matematică, ai fi un geniu. Nu înțeleg. De ce la școală nu-ți place? Că la școală înveți lucruri noi. Îmi place chiar să învăț lucruri noi. Bravo. Și ce-ți place ție cel mai mult? Din ce ai învățat la școală? Îmi place că am învățat să scriu SMS-uri fără să mă mai uit la telefon. Îmi place că am învățat să mă prefac că sunt atentă la orele dumneavoastră în timp ce mă gândesc cu ce să mă fac la ziua lui Tudor. Și am mai învățat să citesc pe buzele colegilor când mă treci la tablă și nu știu răspunsul. Știu, doamnă profesoară. 7 la puterea 2 fac 409. Da. Bravo, Cristinuța, bravo. Dar să știi că nu fac 409, fac 49. Nici măcar la cititul buzelor nu ești priceput. Am uitat că eu m-am nesăsit, a spus 49 și am înțeles 409. Mai Cristinica, ce mă fac eu cu tine? Mai Cristina, o să termin clasa la 10 și nu o să știi să citești nici măcar ceasul. Ceasul știu să citesc, doamna profesoară, dar cu nimic nu mă ajută la orele dumneavoastră. De ce spui asta? Am observat că de câte ori intrați în clasă, limbile ceasul încetinesc, una parte mai bună e că rămâne cu toții mai tineri, în comparație cu orele de sport, unde timp acolo parcă zboară. Of, Doamne, ce generație vine de la Next Generation? Mai Cristina, acum nu-ți place, dar peste câțiva ani o să-mi mulțumești. Dumneavoastră? Da, Cristina, mie. Nu cred că o să vă mulțumesc cu ceva. Am să mulțumesc Google-ul și Wikipedia pentru că ei m-au ajutat. Bravo, o să le mulțumesc și lor. Ce că să le mulțumești cu folos? Uite, iată o problemă. Fii atentă la mine. Un om se duce la piață și cumpără 99 de pepeni. Păi iar ne-a dat probleme cu nebuni. Ce om normal ar cumpăra 99 de pepeni? Cristinuța, iartă-mă, te rog frumos. Este o problemă imaginară. Este foarte interesant pentru tine ca să dezvolți imaginația. Nu înțeleg. Uite, ca să înțelegi la ce mă refer, există un savan, Isaac Newton, care stătea sub un copac și la un moment dat îi cade un măr în cap. Poc și a descoperit gravitația. Ei, ce aveți dreptate, da. Bine. În sfârșit am și dreptate, mai Cristina. Bravo! Dar dacă ar fi stat cu noi la școală și ar fi ascultat pe dumneavoastră, n-ar mai fi descoperit nimic. Cristina, ești o fată obraznică. Treci la loc. Pa! Nu, stați puțin. Poate că n-am descoperit gravitația ca Newton al dumneavoastră, dar mi-am folosit imaginația creativă ca să fac să renunțați la 2 probleme. Missing all
poftă de libertate, berbecii sunt personalități foarte sărmăicioase și în orice situație își ating scopurile stabilite. Puțin încânfat, mereu doresc să se afirme, să le demonstreze celor de jur talentul și puterea sa, dar până la urmă este ajuns de soartă. În orice situație se completează și se susțin unul pe altul. Iar dacă oralul e prea încărcat, gemeni găsesc ieșire din situație. Împart temele egal, unul învață la primele ore după oral, iar altul celelalte, indiferent pe cine îl cheamă la tablă. Negătit la faptul că merg înapoi tot timpul, totuși drumul în viață și-l croiesc singur și nu așteaptă pe cineva să le indice ce să facă. Sunt puternici, încrezuți, corecți și frumoși, dar având în vedere că sunt alții și mai puternici, câteodată o rup la foc. Siguri în sine și mereu vor ca cei din jur să le îndeplinească cerințe, dar văzându-și în amicii, fug sau leașă. Dat fiind faptul că aparține unei frodii puternice, optimiste, se mai descurca în orice situație. Fecioară, cigășie, veșenie și frumusețe. Lângă toate acestea sunt ingenioși, sunt groicioși și inventivi.
care contează. Se prevede în viitorul apropiat să vă lărgiți orizontul de activități artistice și, indiferent de succes sau insucces, rămâneți cu picioarele pe pământ și realist. Trăsături. Având în vedere că este un semn zodiacal puternic, dornic de comunicare și ospitalier, caută mereu să se integreze într-un grup cu care au aceleași aspirații și interese comune. Dar dacă apar interese noi, există următoarea zodie pești, cei care sunt receptivi și mereu gata să ajute prietenii la nevoie. Jurământul boboceilor. Bună seara, dragii noștri profesori, dragii noștri spectatori și, nu în ultimul rând, iubiților noștri bobocei. Uite că a venit și momentul când sunteți și voi bobocei, simțiți momente de fericire datorită scumpei și elegante voastre dirigintă. Aș dori să-i mânăm un buchet de flori pentru că ne-a adus niște momente plăcute. Și aș dori să-i mânez și o diplomă pentru fiind cea mai receptivă profesoară. Sunt ferm convinsă că și părinții au emoții de bucurie, de fericire, datorită profesoarei. Dar pentru a fi un licean bun, nu e de ajuns numai să-i cânti și să dansezi, mai e nevoie de a respecta și niște obligațiuni. Sunteți gata de a... pentru a rosti jurământul? Jur să fiu onest, să execut ordinele administrației, regulamentului intern și hotărârile organelor de conducere. Jur să nu întârzi și să nu lipsesc nemotivat de la ore. Jur să demonstrez respect față de profesori, personal tehnic și colegi. Jur să demonstrez în exterior demn și să respect regulile de conduită și securitate generală. Jur să mă pregătesc sistematic de ore. Jur să reprezint cu demnitate instituția de învățământ și să contribui la creșterea prestigiului ei. La fel, ar dori să vă amân câte o diplomă la fiecare bobocel frumos din seara asta. Diplomă se decernează cel mai șmecher bobocel din seara aceasta, Postolate Vadim.
Constantinov Cristina, cea mai responsabilă bobocică. Conțeievici Mihai, cel mai gospodar bobocel. Gheorgheev Irina, cea mai veselă bobocică. Gheorgheev Nina, fiind cea mai șmecheră bobocică. Filipenko Natalia, cea mai creativă bobocică. Gheorgheev Iurie, cel mai înțelept bobocel. Nicolae Brodica, cea mai zglobie bobocică. Grimaliuc Alina, cea mai romantică bobocică. Nicolaev Ion, cel mai înțelept bobocel. Petrecu Alexandru, cel mai modest bobocel. Zavtonia Vion, cel mai responsabil bobocel. Și din partea clasei a 11 aș dori să vă îndulcim cu ceva dulce. Dragi boboci, cei mai frumoși ani sunt anii de școală. Voi deja cunoașteți gustul din cei mai frumoși ani ai vieții. Anii de școală rămân gravați în inimă cu cele mai frumoase și palpitante amintiri. Primul sunet pentru voi a fost un început, iar peste câțiva ani va fi un sfârșit după care va începe un nou început. Emoțiile care le-ați trăit când ați arătat primul zâmbet și ați adunat din suflet primul buchet, primii voastre de învățătoare, au fost un eveniment din istoria vieții voastre. Dragi boboci și bobocele, timpul trece repede, nici nu-l observăm. Trece și ne luăm rămas bun de la voi. Din partea clasei a șasea, în calitate de șef, vă dorim tot cel mai bun pe această lume și fie ca anii petrecuți în liceu să-i considerați ca o minune. Felicitări, dragi bobocei! Din partea clasei vă cadonăm un ceas ca să nu întârzieți la lecții. Și mai strigați odată mulțumim! Dragii noștri bobocei, în această seară, Consiliul Elevilor vine cu cele mai calde și frumoase urări de bine. Vă dorim ca în această zi minunată să vă distrați din plin și să aveți parte doar de momente plăcute. Mult stimată doamna Tatiana, vă felicităm că ați avut curajul și răbdarea să creșteți acești bobocei minunați. Din partea noastră va urma o mică surpriză.